Da. Și becul spune. Bună ziua! Alea cu forul de iară. Nu, hai că stai, că sigur mă va pune. Cu doamna Vice, dacă se poate. Bună ziua! Bună ziua! Ce domnule? Ce mai faceți, doamna Vice? Da, ce faceți în muncă? Oare cu drumul cum mai facem? Cum să mai poate? Iată, nu ia și microbusul Dar deloc. l-a făcut Dorinel. Făcut, dar eu deată în poză. La Lăzești sau la... Și la Lăzești, ca Păi să. am fost chiar la Lăzești, ca la mort. De ce nu ia și microbusul? Cum e deată? E deată. Am ar trebui zburat să facă Am ceva. zburat el toată ziua, dar e multe totuși am așteptat să mai duc și Eu nu știu. Dar pe asta nu vine mâine de o săptămână. Cu mașină. A, deci cu dulce duc mașina. E vii, dar ea că zilnic nu poate vine până aici în Bale cu fata. Domnul Han, dacă vă zi, dacă nu. Deci regula este clară. Noi ne străduim, dar voia lui Dumnezeu nu putem. Păi da, dar ar trebui zburat. Nu mai cade destul zăpadă, nu nimic. Noi ne străduim, dar nu. N-ai văzut? Să-i fost mai la muncă și ieri. Eu nu mă liș cu fata să cobor, dar fi deață. Deci este treaba dumitare ce nici s-au întâlnit. S-a închis drumul ăla de-a lui Deci frumos. noi ne străduim, dar ne spune, a venit și în fiecare viață să ne faci dumneata reguli aici, te rog să te oprești. Nici nu s-au mai venit, nu știu când. Dar nu contează, nici ne spui că drumul nu știu cum. Deci drumul noi ne străduim să-l facem. Domnul primar, 2 kilometri care ar trebui să meargă copiii de asfalt. Nu e normal să fie mai mulți kilometri, că avem pe Vodeni, știm că 6 kilometri. asfalt. Nu asfalt. Eu vorbesc de asfalt, unde să meargă microbuzul. Deci microbusul merge când poate, fără să ne riscăm. Mersul pe jos, eu am venit la școală pe jos, tu ai venit la școală pe jos. Deci când
când văd că e pericol eu pentru mine, nu mă duc să mă... Și prin jos e pericol, dacă e așa. Dacă e pericol, Nezburat. stai acasă, domnule, că nu duce nimeni să... Și ce fac cu fata? O observezi? Ai ținut-o azi vară când a fost bine. Când am Și ținut-o? Acum vii și îmi zici că e... Când am ținut-o, domnul primar? Atunci când a venit o săptămână, la începutul anului școlar. Domnul primar, eu vorbi frumos. Eu zic că nu au venit că n-au putut. Putea ieși microbuzul. Și eu îți vorbesc. Hai că atunci a fost minciună, n-ai vrut să o lași. Da, nu a fost nicio minciună. I-ai adus adevărat. Minciună a fost de la primărie, că îi strica podul. I-ai adus adevărat. Care s-o dat acolo Cine a vechi. zis așa ceva, mă? Cine răspunsul și la primărie, Tu, domnul? nevastă ta și Lia, mă. Domnule, să aduc răspunsul. Că l-am și acum, e la primărie care s-a băgat la minister. Păi mă, deci tu cu Lia și cu... Cum eu, dacă e răspunsul primăriei care l-a dat? Cine am zis eu de pod așa ceva, mă? Păi da, și acum am petiția. Făcută Deci tu răspunsul ai de la petiția, tu ai petiție. o grămadă de petiții. Am, domnul. Deci ai o grămadă de minciuni făcute. Care E nici o minciună, domnul O primar. grămadă de minciuni. Domnul primar vorbi domnule, frumos. Domnule, regulă... Da, nu fac nicio regulă. Eu v-am anunțat că drumul nu se poate circula pe el. E gheață. Ne străduim să-l faceți să... Nu. Pe toate ne străduim să le facem. Nu știu, dar iată, nu iese. O zi, două, dar e o săptămână acum, iarăși alți mai trece o săptămână. Poate că eu am filmare, dar cum arată drumul, am fost toată ziua aici, din de la Legiuță, am fost și la mod. Și eu am coborât să văd exact cum e drumul. Este de la Cuiescu în jos, e gheață prin pădure, mai este pe acolo în sus. Gândește că nu a fost nimeni la dar nimeni nu a putut să meargă. Păi da, dar iată, microbuzul e problemă, nu altceva. Că dacă mergeați în dimineața, mi-am pus aseară la ora ta să vezi, era 5:30. Tot drumul am făcut. Astăzi, după ce vine acolo, va merge, dar nu putem numai... Trebuie zburat, trebuie făcut ceva. Păi eu știu, dar iată, unii mere microbuzul. Deci noi, Băsescu l-a jignit sau l-a jignit când o scria în Amica Vara. O să un adevăr pe care nu o să academic. Deci, drumurile nu sunt numai la noi așa, sunt cum îți noi ne străduim, dar nu putem să facem minuni, nu. Eu știu că diavolul nu se poate, dar măcar unii mere microbuzul, domnul primar. Deci, domnul Han, noi ne străduim să facem... E vorba de copii. Ieri am trimis la Zburat. Nu, am văzut. A fost duminică. Nu, dacă n-ai Pe văzut... duminică nu, dar am coborât și eu, am coborât. Eu vorbesc frumos, nu strig la dumneata, dar vorbesc foarte frumos, domnul primar. Nu știu cât de frumos vorbești și cât... Păi foarte frumos. Eu nu spun ca să înțelegi. Deci, noi ne străduim, facem tot ce putem ca să meargă microbuzul. Deci degeaba... Eu am văzut niciun fir de balastul ceva să fac peste gheață, nimic. Mă, dacă Unde? tot e să Domnul vii când o primar. zburat, mă. Atunci trebuie să vii, nu? A fost, odată s-a zburat și a fost bine. Când o să ajungi tu șeful meu, domnul, nu e nimic. Când o să ajungi tu șeful meu, o să te anunț când zburezi. Deocamdată, noi am zburat și asta este